Vorbeam încă de la începutul întâlnirii noastre de astăzi de una din poveștile rostite de Titus Andrei. Sunt sigur că așteptați momentul cu aceeași nerăbdare pe care o am și eu. Audiție plăcută! O elevă din Botoșani, Fan Ovidiu Comornic, m-a rugat să scriu pentru o carte a sa, excelentă preocupare, câteva rânduri despre autorul interpret. Am fost încântat să aflu că prietenul cântecului romantic, Ovidiu Comornic, suscită în continuare interesul ascultătorilor de toate vârstele, al celor pentru care contează melodica, să folosesc exprimarea marelui Gică Petrescu. Dacă melodie nu e... Așa a început, mare succes cu frumoasa mea, voce Marcel Pavel, și așa a continuat cu nenumăratele piese pe care și le interpretează, pe care le-a compus special pentru duetele cu Angela Similea, pentru Dida Drăgan, Surpriză, pentru Sanda Lado și pentru fratele său Florin Mureșan, vedeta orașului Deva și alții. Ba mai mult, unii au preluat ceea ce Ovidiu Comornic a lansat. Și îmi place chiar foarte mult Mai dă-mi o zi din viața ta, în varianta formației conduse de Corneliu Verban. Bun glas, bună trupă! În fiecare zi, iubito, mi-e dor de tine. În fiecare zi, iubito, simt că-mi lipsești. Dar cel mai greu mi-e atunci când vine noaptea și vreau să te sărut, dar tu nu ești. Urâtă-i viața mea și tristă în singurătate. Urâtă-i clipa în care nu mi te-ai șters din suflet și nu cred că vreodată te voi putea uita. Mai dă-mi o zi din viața ta iertare.